Acum, asta-i. Asta-i. Of, of, măiculiță! Băi, trebuie să ridicăm din așa gata, trebuie să ridicăm de 3 ori în sus, și să chiuit, da? Ia, ha, ha! Deci mă dea în fața camerei. Bagă, frate, bagă acolo! Hai că gătim mireasa, bă! Ielișor! Unde ai plecat în Anglia? Băi, mă întrebați că nașa dacă mai are treabă. Fixativ nașă, mai ai fixativ? Adu șampania, aveți. Adu șampania, adu șampania! Trebuie să rechetăm șampanie. Mă, nu mai filmă! Adică mă, cum? Nu mai filmă! Mă, cum e? Lasă să filmez, domnul! Cum e nunta ta? Cum adică? Odată, Da, ce ai? Da! odată ești mireasă, cum vrei? Faci-mă particular! Se știe, la mulți ani! Ia-o și generică! Oh, și pentru generică? Care stă și care ca generică? Băi, s-a dus tu mai o leacă, da? Mai o leacă, da? Și tu te fi treaba, că te generică! Ei, să mai întârzii treburile, știi, poate veni el după, nu-i problemă de asta. Acolo. Bani, nu băgă bine pe blăi? Plânge nereasa, băi! Nu mai plânge! Plânge nereasa, domnule! Pleacă la Jilcar, nereasa! Opa, se schimbă din comuna noastră. Da, pleacă la Jilcar, nereasa! Pleacă în altă comună. Băi, dacă nu faci bine, tu... Așa îi vedea! E treaba că a fugit generică! Nereasa e ca supărată! Ia uzi. Dansul miresei, dansul miresei. Da, așa cam merge cam greu cu treaba! Hai să aruncăm în sus, hai! Hai, băi! Pune nereasa sus! Mă uitați că cam uit tavan. Ei, acum scoate dansul afară! Băi, scoate dansul! Și cu nașa mare, băi, ce buni, băi! Cum ai de să nașa mare? Așa, băi!